Bună ziua și bine v-am găsit la un nou vlog de pe acest canal. Da. Am făcut matca pentru 2022. Da, văd că ăsta s-a lovit aici la cap. Mă rog, s-au bătut mai de mult. Am băgat tineretul cu cele bătrâne și nu am mai oprit din cele bătrâne. Mă rog, am oprit toate prepelițele bătrâne, numai că nu am mai oprit masculii. Mă rog, l-am mai oprit decât pe unul, fiindcă ăla cântă foarte frumos. Uitați-vă, sunt vreo 18 la număr. 13 femele și 5 masculi. Am încercat să fie cât mai normal, adică 3 femele la un mascul. I-am oprit pe toți de Jumbo White. Da. Mă scuzați că tot zic da, numai că nu știu, îmi vine mie așa să zic. Uitați, aici mănâncă. Au hrănituri și adăpătoarea. Și aici sunt masculii care vor fi sacrificați, fiindcă sunt de japoneză. Mai sunt și bătrâni. Unul e bătrân, adică ăsta de aici. Și restul sunt tineri, numai că nu pot să-i opresc pe toți. Dacă va dori cineva să cumpere de aici, de la mine din sat, cu mare plăcere o să-i dau pe gratis. Da. Nu știu ce tot zic, da. O să opresc masculul ăla bătrân care v-am spus că cântă frumos și o să-l bag aici cu 2 femele, fiindcă e cam aglomerată cușca asta, recunosc. Așa. Pe ăla cu capul spart, cred că o să-l mut. Nu știu ce să zic. S-au bătut ca nebunii și acum ăla e lovit. Ieri am luat în total de la cele tinere și cele bătrâne, adică de la vreo 13 femele. Am luat 9 ouă. 8 ouă, pardon, nu 9. Eu le țin pentru mine, nu le vând sau chestiile astea, ouăle sau... Le țin pentru mine, fiindcă sunt foarte sănătoase. Aici am pus o lumină din asta, uitați, merge. Le aprind noaptea, fiindcă ele mănâncă și noaptea. O să mai trească să le mai pun mâncare, fiindcă ele fiind multe, mănâncă foarte mult. Și... da, cușca că am aglomerat, o să-mi spuneți în comentarii. Da, chiar este, fiindcă aceasta este o cușcă pentru 15 prepelițe și aici sunt 18. Ăla e bai de seama lui, îl bat toate. Nu știu, să-l sacrific, să-l păstrez. Mă mai gândesc. Cam atât și cu acest vlog, ne vom vedea data viitoare.